Astăzi mergem să luăm pașapoartele și vă chinui să le clintească. Dacă o vedeam pe asta în fiecare dimineață pe geamul de la bucătărie, nebuneam. Na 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 na, fericire. E după sufletul meu, măi, ești nebun la cap? E bună situația. Mamă, 7 ani de YouTube se vor întâmpla în 7 zile în New York. Este primul pas. Îți cu lapte, îți cu vlog, îți cu bună dimineața. Trezirea. Hăți cu bună dimineața, mă încălzesc, Jonuțule, pentru că astăzi veți vedea dansul vizelor de America. Astăzi mergem să luăm pașapoartele și, obiectiv vorbind, o să aflăm și pe câți ani am luat viza, pentru că, bă, vă spun cu sinceritate, cum s-a întâmplat toată situația. Unora li se spunea pe câți ani e, nouă, nici Corinei, nici mie nu ne-a spus nimeni, ne-au spus visa approved, sau probabil că eram noi prea surexcitat și am plecat de acolo fericit, Jonuțule, și n-am auzit. Cert este că am înțeles de la Andy Popescu că acolo, pe viza aia, ce-o fi aia, ștampilă sau ce-o fi pe pașaport, scrie pe câți ani este, deci teoretic mai este o emoție, dar emoția nu este mare, întrucât și dacă nu este neapărat pe 10 ani viza, înțeleg că prelungirea este mult mai ușoară dacă tu respecti regulile și te comporți frumos când mergi acolo, n-au de ce să nu-ți prelungească. Am văzut în unele comentarii de la voi că, Jonuțule, ce, că viza de turist se ia super ușor. Mă, fraților, nu era chiar așa. Acum, în ultimul timp, și pentru că ne-am făcut și temele, vă spunem cum a fost. 2021, rată de picați 17%, 2022, rată de picați 12%, 2023, rată de picați 8-9% sau 8,47%. Deci stați liniștiți că nu era chiar așa ușor. Mamă, te duci și iei viza. Trebuie să demonstrezi că ai motiv să te întorci în țară. Despre asta este vorba. Hâți cu bună dimineața, încă o dată vă las aici update-ul de la primele ore, Jonuțule, ca să vedeți cât de frumos m-am trezit astăzi. Astăzi este ziua venitului de lucruri și revenim să vă arăt cum le-am dospit. Led Jack Sane, înțepenit, frații mei, au venit centralele de la Vismănescu și acum băieții de la Nexo se vor chinui să le clintească. O să le punem la mine în curte pentru că o să spunem întotdeauna cu transparență tot ce se întâmplă, Jonuțule. Noi le-am comandat și plătit, pentru că așa ne place la Hâți Resident să fim gata dinainte, încă de prin noiembrie-decembrie. Și ce credeți? Cei de la Visma ne-au zis că nu mai pot să ni le țină. Motiv pentru care ce facem? Ce facem? Că nașul a zis să nu vină mastodonții ăștia la mine pe șantier, că eu n-am loc. Și atunci sacrificăm curtea Hâți Resident, Jonuțule. Băieții or să pună aici lângă intrarea principală două, acolo lângă palmieri două, avem și gresia pentru baia ce este în renovare, Jonuțule, deci ușor, ușor casa mea ajunge depozit. Mâncau ar tata să o mănânce, dar uitați-vă cum arată, fraților. Deci, în primul rând, gândiți-vă că o pompă de căldură, după cum vedeți, este cât gardul, da? Deci, no joke. Bine, este pe paletul ăla care are 15 cm 20, să spunem. În cazul în care vreți să auziți, Jonuțule, din nou sunt pompele de căldură de 12 kW, cele mai șmechere pe care le-am luat pentru Hâți Residence 2.0. Acestea sunt corpurile exterioare. Pentru corpurile interioare ce vom face? Vom înveli în plastic complet, vom scociui plasticul pentru a nu fugi de pe ele. Corpurile exterioare oricum sunt făcute să stea afară, iar accesoriile și cutiuțele care sunt undeva pe aici și a Jonuțule vor veni direct în căsoanță la mine. Ia uite-le. Ia uite-le, mâncale ar tata. Îi lăsăm pe băieții de la Nexo, ia uite, cu șanterele pe spate, să le bage și revenim cu mezamplasul final. Mă bucur că am avut locuri aici cât de aproape se poate, pentru că un mastodon din ăsta, dacă vine să credeți, are nici mai mult, nici mai puțin de 200 de kilograme, fraților. Ah, hai să le vedem în casă. Priviți, mărețe umbre, cum două bucățuri pompe de căldură stau fix lângă geamul de la bucătăria mea. Veniți să vedeți despre ce e vorba. I-am rugat pe băieți să le punem de așa natură încât să nu le văd pe geam în fiecare zi, pentru că, a se înțelege, Jonuțule, noi vom monta aceste pompe de căldură undeva prin aprilie-mai, cred. Și stai seama, dacă o vedeam pe asta în fiecare dimineață pe geamul de la bucătărie, nebuneam. Le-am mai zis, zic, vă rog frumos, simetrie la punerea paleților pe jos ca să nu mă apuce pandaliile, că oricum mă vor apuca pandaliile stând în curte cu atât de multe cutii. Pe parte de acoperelniță de ploaie, trăiască scociul Hâți Agemiror, Jonuțule, am pus niște plastic deasupra pentru a nu bălti apa. Aici, dacă bate un pic ploaia, cu siguranță se va usca și n-are cum să stea apa pe cutii. Încă două cutii puse aici. Acestea sunt pompele de căldură, corpurile interioare, Jonuțule. Lângă gresia lui Nașu pentru baia care este în renovare. Deci uitați-vă ce depozit a ajuns curtea mea, dar știți foarte bine că sunt terminat după construcții și asta n-are cum să mă supere. Iar în spate aici, lângă generator, avem cele patru corpuri de exterior. Le-am învelit și pe acestea în plastic, deși, conform spuselor băieților de la Nexo, logic de altfel, aceste corpuri de exterior sunt făcute să stea în exterior, ca cele de la aerele condiționate. Deci ar fi putut să le lăsăm lejer și fără plastic, dar am zis, bă, o să coclească cutiile astea de carton, o să plouă, că mai sunt totuși două luni de zile. Haide să ne ocupăm ca la carte. Cam atât de pe meleagurile domneștenești Hâți Rezidențulești. Mergem direct către curierul de unde vom ridica vizele.
ele. Îți, Jonuțule, cu dansul vizei, îți cu dansul vizei. Deci trebuie să vă spunem un lucru, Cori și-a ridicat-o prima, pentru că la mine a trebuit să căutăm buletinul, Jonuțule. Și ce credeți? Ea a luat pe 10 ani, acum ar fi să nu fi primit și eu tot pe 10 ani, barosani de barosani. Nici nu știu ce am voie să vă arăt, nu o să vă arăt foarte multe, de fapt cred că nu vă arăt nimic, frații mei, că n-am chef să sar America pe mine, că am făcut vreo șustă. Deci mă duc direct la expiration date. Unde e mâncaua tata? Unde e, s-o văd și eu? Ia uite-o mâncaua tata, mamă, ce poză de retardat am. Expiration date, 13 februarie 2034. Na, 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 na. Bucarest, Popa Dorian Laurențiu, hâți, Johnule, control number, sex masculin, au confirmat și ei, de ce bine. Bă, deci n-am cum să nu vă arăt poza. Deci uitați-vă frumos la mecla asta, incredibilă. Doamne, îți mulțumim din suflet, Doamne, avem 10 ani de viză de America. Acum trebuie doar să fim atenți, să respectăm foarte frumos tot ce e de respectat și să ne bucurăm de viză și ei să fie mândri că ne-au dat-o, nu să le pară rău, Jonuțule. Mergem să vedem ce se întâmplă cu laptopul ăla, că acum e cu fericire. Ia uite, Jonuțule, fiți atenți că a venit hardul ăla cel mai șmecher, deci HDD Lacy, este unul dintre cele mai Apple friendly. Am luat varianta și cu siliconul protector. Este și portocaliu, după cum îmi place mie, Jonuțule, și na, ajută la căderi și la alte lucrușoare. Este de 1 tera, mi se pare, din câte mi-amintesc eu, da, 1 tera, 619 lei a fost el, dar este varianta pe care Cori îmi confirmă că a văzut-o și pe la vlogării de afară, ceea ce mă face să înțeleg că într-adevăr e ceva bun, da? Designed by Nail Pulon ăsta, cum îl cheamă? Pulton, Jonuțule. Acum cu viza de pe 10 ani ne permitem să vorbim și în engleză, dragilor. Cablu portocaliu frumos, ce trebuie. Bă, e după sufletul meu, mă, ești nebun la cap. Ce vom face acum? Transfera vom lucrurile pe care Cori le ține în hardul laptopului și pe hardul extern, după care o să-i facem un format, îl lăsăm la băieții să facă repede un format. Nu că ar mai fi nevoie neapărat, pentru că am descoperit care era problema. Problema era că se uploadau în cloud fișierele și în momentul în care ele erau puse în Premiere, Premierul nu le mai vedea în calculator și nu le găsea să le ia din cloud, motiv pentru care dădea eroarea aia cu verde și cu howless bawless. Îl și formatăm, avem și hard extern acum, Jonuțule, să păstrăm ce avem de păstrat. Deci, obiectiv vorbind, am cam rezolvat și cu laptopul Esco. Ia vedeți, Jonuțule, că Lacy pletoasa ia 24 de giga în 3 minuțele. Deci avem viteză, avem tot ce trebuie, e bună, e bună situația. Deci, Jonuțule, haideți să vedeți despre ce este vorba, fraților. N-am mai ajuns pe la Marius, domnul contabil, cu facturile de la șantier. Bă, de câteva luni de zile, auzi-l ce scâncește ăla. Nu vreți să știți cât are plicul ăsta, stați să vă arăt despre ce e vorba eu. Mamă! Mamă cum se vede, Jonuțule. Mariuse, I hand you the plic. Ia uite-l pe Marius, ce fresh e, ce vibe are, Jonuțule. Iar aici am luat în sfârșit pantalonul și tricoul de care vă povesteam, Jonuțule, și pe care știți că le așteptam direct de la prietenii mei de acolo din Italia, nu știu de unde sunt ăștia cu Red House-ul lor. Haules, baules, mi-am mai luat și eu un tricou, că dacă tot am ajuns acolo să fie bine ca să nu fie rău. Da, vi le arăt eu. Mergem mai departe în lume. Ia uite dosarul de viză cum a rămas gol, tată. Jonuțule, luni 19 februarie, obiectiv vorbind, astăzi sărbătorim 7 ani de YouTube. Înainte să vă spunem care este surpriza de 7 ani de YouTube, dacă tot ce a făcut Cori curățenia de primăvară în dulapuri, Jonuțule, am venit până la copilașii noștri dragi de la Fundația Metropolis a lui Codin Maticiuc, pe care o bine știți din vlogurile noastre, cu 3 săculeți frumoși, cu haine și cu de toate. Îi lăsăm, după care revenim cu super surpriza celor 7 ani de YouTube. Bă, băiatule, au trecut 7 ani, dacă vă vine să credeți, se văd și în barba și în părul meu. Stați aproape că revenim cu surpriza. Hăți, Jonule. 7 ani de YouTube, Jonuțule, v-am spus că se împlinesc astăzi, 19 februarie, pe orice parte vreți să vă arăt. Opa, stai așa că au intrat și niște băruți. Când mă uitam la dată, Jonuțule, pe telefon, 19 februarie, este luni și este 2024 și chiar vorbeam astăzi în mașină că au trecut anii precum fulgerul, precum gândul, Jonuțule. 7 ani de YouTube avem și mâine o să facem o chestie inedită. Nu-mi dau seama dacă o să fie neapărat pe placul tuturor dintre cei care ne urmăresc, dar cu siguranță îmi doresc să fac asta, pentru că mi-am amintit cu drag de primul vlog pe care l-am filmat uitându-mă cu clienții la primele vloguri din Hâț Residence Step by Step, playlistul care privește cartierul pe care l-am construit împreună alături de voi, Jonuțule. Sunt destul de emoționat, pentru că de fiecare dată când se mai împlinește câte un an de YouTube, îmi amintesc câte lucruri s-au întâmplat și în aceeași ordine de idei ce vorbeam și în mașină cu Cori și cu Eddie, Jonuțule, îmi amintesc de faptul că YouTube este cel mai frumos album cu momente,
un album care nu dispare niciodată. Asta dacă nu faci prostii să ți-l închidă YouTube, să ți iei strike-uri sau dacă nu-l închizi tu personal. Eu dacă mă uit înapoi 7 ani din viața mea pe YouTube, găsesc aproape tot ceea ce s-a întâmplat în viața mea zi cu zi. De ce? Pentru că de 6 ani din 7 filmăm daily vlog și oricum și până să filmăm daily vlog, bună parte din acțiunile din viața mea erau puse pe YouTube. Sunt 7 ani astăzi, o să reacționăm mâine la primul vlog de pe canalul meu, Gionuțule, care se numește M-au dat afară din Araz, dar nu asta vreau să vă spun astăzi. Astăzi vreau să vă spun în felul următor. Pentru că bunul Dumnezeu ne-a ajutat și vă mulțumim pentru toate felicitările, Gionuțule, pielea de găină e la locul ei. Să luăm viza de America, 7 ani de YouTube se vor întâmpla și se vor desfășura și pentru voi și pentru noi în 7 zile în New York, așa cum o arată clasicul perete, Gionuțule, pe care îl măzgălim cu cretă deja de vreo 3-4 ani de zile de când Cori stă aici în cartier. 7 zile în New York care vor fi extrem de pline și pe care astăzi încercăm să le programăm un pic, pentru că vom încerca, așa cum știți că facem de fiecare dată când mergem într-un loc străin, să scoatem untul din New York. Este primul pas timid pe care îl facem în Statele Unite ale Americii, dar stați geană pentru că vor urma foarte multe incursiuni în USA. Încercăm așa, pe pachete de 7-10 zile, cum vom putea să ne rupem și de la activitățile din țară și de șantiere, să mergem și să studiem cultura Americii, cultură pe care eu o iubesc de mic, odată la câteva luni. Plecarea în New York ne dorim să fie undeva pe 15 martie, însă mai precis, pe parcursul acestei săptămâni ne vom ocupa de bilete, ne vom ocupa de cazare. Dacă vreți să vă dau așa un sneak peek, dar cu siguranță vom discuta despre toate aceste lucruri în momentul în care va începe seria de vloguri către America. Cel mai important și cel mai cool lucru mi se pare că pentru a ajunge în New York cu avionul, o singură escală, pentru că zborurile directe București-New York vor fi available abia de pe 7 iunie, ai nevoie de nici mai mult, nici mai puțin de 650 de euro, plus minus 20-30 de euro. Nu mai sunt biletele la prețurile la care erau acum ani de zile, când eram noi dinozaurii mai tineri și numai să ajungi în America era o cheltuială uriașă. Obiectiv vorbind, teoretic, cam atât te costă să ajungi și până în Laponia. 13 ore de zbor cu o escală, dar despre aceste detalii o să discutăm, fraților, când începem suita de vloguri cu și despre New York. Acest vlog voiam să-l închidem spunându-vă de ce astăzi în acest vlog nu prezentăm nimic, pentru că, în primul rând, de la un an la altul mi se pare interesant. Ce-ai făcut, mă? Ce-a fost aia? Am dușit pe silent. Trebuie să lăsăm asta la montaj. Edi tușea pe silent în capătul holului, Gionuțule. Nu înțelegeam, am avut impresia că tușește Cheluțu pentru, sau s-a întâmplat ceva cu Cheluțu, dar Cheluțu nu-i cu noi. Anyways, încercăm de la un an la altul să creștem stacheta și să vă oferim lucruri interesante de ziua noastră, pentru că e ziua noastră tuturor. Acest canal n-ar putea exista fără voi, acest canal n-ar putea exista nici fără noi. E un quid pro quo pe care împreună îl ducem înainte an de an. Așadar, Gionuțule, stați geană că mai sunt nici mai mult, nici mai puțin de 3, hai să spunem maxim 4 săptămâni, vom vedea cum reușim să facem programul, pentru că este vorba și de bilete la anumite activități pe care trebuie să vedem dacă le putem prinde din scurt, adică până pe 15 martie, sau dacă trebuie să mai așteptăm, cum ar fi, spre exemplu, Statuia Libertății, în care cu siguranță nu vom putea merge de această dată, pentru că trebuie să-ți faci rezervarea pentru a urca în coroană cu 3 luni înainte. Apoi să mă ierte Dumnezeu, cine se gândea acum 3 luni că o să luăm viza 1 la mână și 2 la mână, cine își programează? Bine, ori mai fiecare își programează chiar cu 3-4 luni înainte și activitățile. Mare atenție, nu vorbim de concedii, pentru că sunt mulți oameni care și programează concediile cu luni înainte, dar chiar și activitățile pe ore și pe zile. Ok, or fi și OCD-ști în materie de concedii, dar noi încă suntem la început, mai ales că aici nu este vorba de un concediu, este vorba de un mix, ca să se înțeleagă cât se poate de transparent, între călătorit de plăcere și creare de content, care este destul de solicitantă din punct de vedere fizic și din punct de vedere mental. Suntem pregătiți, o să luăm în piept și diferența de fus orar, Gionuțule, și aveți cuvântul nostru de onoare că o să filmăm tot ce se poate filma din New York. Ăla. O să-l stoarcem la propriu. Până una alta, nu uitați să dați subscribe, Dorian Popa, și noi vă mulțumim că sunteți alături de noi de atât de mulți ani și vă mulțumim pentru toată energia pe care o împărțiți cu noi aici pe canal. Vă mulțumim din suflet, din adâncul sufletului, și de asemenea nu uitați că noi suntem aici să vă așternem clasicul zâmbețel în colțul guriței. De asemenea, nu uitați să dați follow pe Instagram Corileve, eu sunt Dorian, follow pe Spotify Dorian Popa, like pe cel mai obosit om Facebook și totodată nu uitați să aveți o zi, o cafeluță și o primăvară, că o simt că vine mirobolante. Departe, departe de toate. Îmi țin capul sus și las problemele în spate. Merg mai departe, 7 zile din 7. Că viața mi-a spus ce altul e pus deoparte. Și